Bună ziua și bine v-am regăsit în cadrul emisiunii Pasiunile de azi, profesiile de mâine. Numele meu este Silviu, gazda dumneavoastră de astăzi. Invitata noastră este Dariana, care ne va povesti despre pasiunile ei. Dariana, mulțumim că ai acceptat invitația noastră. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. În primul rând, aș vrea să te întreb, care sunt pasiunile tale? Pasiunile mele sunt mai multe. Îmi plac foarte multe lucruri și tot ce văd nou încerc, experimentez și îmi dau seama că îmi place. Și atunci pasiuni am foarte multe. Dar principalele mele pasiuni sunt muzica populară și teatrul, actoria. Teatrul sună interesant. De ce te pasionează teatrul? Mă pasionează teatrul pentru că mi se pare cel mai bun mod de a-ți exprima emoțiile. Când ești pe o scenă, când trebuie să joci un rol, trebuie să îți ridici toate emoțiile la maxim. Trebuie să te pui în pielea personajului respectiv, să nu mai fii neapărat tu, să încerci să fii persoana pe care o interpretezi. De când te pasionează teatrul? Teatrul mă pasionează de la 6 ani, de când am început la Clubul Copiilor. Am aflat de la Dariana că una dintre cele mai mari pasiuni ale ei este teatrul. Dariana, spune-ne care a fost cel mai mare rol pe care l-ai jucat într-o piesă. Cel mai mare rol pe care l-am jucat eu într-o piesă este rolul Pantofăresei din piesa Pantofăreasa Năzdrăvană. Am câștigat foarte multe concursuri naționale cu piesa respectivă. Iar în piesa respectivă este vorba despre o pantofăreasă, care sunt eu, care se desparte pentru o scurtă perioadă de soțul ei din cauza lumii și reprezintă foarte mult lumea satului, unde toată lumea judecă, chiar dacă nu știe ce se întâmplă cu adevărat. Propun în continuare să urmărim câteva secvențe din piesa Pantofăreasa Năzdrăvană. Dacă e vorba de răbdat, ce să mai zic eu? Gândește-te că am numai 18 ani. Iar eu 53. De aceea tac din gură și nu mă supăr pe tine. Știi eu, muncesc ca să-mi țin nevastă și încolo ce-o da Dumnezeu. Ba nu, dragul meu, nu vorbi așa. Of, de ce n-am eu acum 40 de ani sau chiar 45? Atunci mai faceți ruga ta? Da, văd eu că asta trebuie, care minte nu spune de nimic. Vino-ți-mi fire nevastă. Păi, tinerețea mea, și obrajul meu nu fac oare cu toate parale din lume? Da, și mie, câte aud vecinii. Blestemat! De 1000 de ori blestemat fie ceasul când am dat ascultare cu mătrul Emanuel. Să te aduc un pahar de apă rece cu zeamă de lămâie? Uf, proastă l-ai fost! De 3 ori proastă! Când aveam băieți așa frumoși care umblau să mă ia. Da, cam așa zice lumea. Lumea? Poți să ne spui o întâmplare ciudată pe care ai întâlnit-o în călătoriile tale? Cred că cea mai ciudată a fost într-un sat, da. Era plin de pantofari. Doar pantofari? Da, erau doar pantofari. Cel mai ciudat era că unul de vreo 50-60 de ani era căsătorit cu o fată de vreo 20 de ani. A, n-ai muiere. Da. Și a și lăsat-o, că în seara cu toți bărbații de sat. Așa ai plecat și bărbatul de stricată ce e. Nu e adevărat, eu îl iubeam. Mai bine zis, iubeai tot satul. Nu e adevărat, să nu mai niciun. Eu îl iubeam cu adevărat. Da, că de-aia te-a lăsat. Nu, de ce? Mai bine prinde-i dragă. Ieșiți afară, că m-am întors. Din cauza voastră am plecat. Ieșiți afară. Cum te-ai simțit interpretând acest rol pe scenă? La început am avut puține emoții, pentru că mă gândeam că dacă mă încurc, că dacă uit o replică, dacă uită un coleg de-al meu o replică. Dar intrând pe scenă mi-am dat seama că noi eram foarte pregătiți. Am repetat foarte mult și s-a văzut chestia asta și mi-am dat seama că chiar dacă cineva uită o replică, noi suntem destul de pregătiți ca să improvizăm și să iasă ceva perfect. Ți-ar plăcea în viitor să devii actriță, să joci cât mai multe roluri? Da, mi-ar plăcea. E unul dintre visele mele. Îmi doresc foarte mult să joc într-un film sau într-un serial, pentru că mi se pare totul așa foarte minunat și e o senzație unică să trăiești așa ceva, să fii într-un cast, să fii într-un film, să tragi niște duble, chiar dacă poate pentru unii pare obositor. Pentru mine pare foarte, foarte frumos și minunat. În ce alte proiecte ai mai jucat? Am jucat în mai multe proiecte, dar unul care mi-a plăcut mie foarte, foarte mult a fost pentru un concurs și am făcut un book trailer pentru Enigma Otiliei.
Iar acel book trailer a fost foarte interesant pentru că trebuia să ne încadrăm într-un anumit spațiu, într-un anumit timp, nu putea să fie foarte lung, aveam niște reguli pe care trebuia să le urmăm, dar până la urmă a ieșit foarte bine și chiar am fost foarte mândră de rezultat. Propun să vedem și acest book trailer, după care vom reveni în platou. Haideți să fugim, să plecăm în lume și să ne căsătorim. Dar tu ai o carieră de urmat. Trebuie să termin medicina. Ne putem căsători și pot urma facultatea în același timp. Știi ce o să trăim? Mai bine, spune că nu mai iubești. Te vei plictisi de mine. Toți bărbații se plictisesc dacă femeile sunt mai mari decât ei. Renunță la Pascalopol și haide să ne căsătorim. Nu pot să renunț la Pascalopol. Nu pot să renunț la tine. Bună ziua, domnule Felix. Bună ziua, domnule Pascalopol. Să-l mâine, domnișoara Otilia. Domnule Pascalopol, dați-mi voie să mă retrag. Ce este între dumneavoastră și domnișoara Otilia? Pe Otilia o văd ca pe o fiică. Ca pe o fiică pe care nu o am și mi-am dorit-o. Și totuși tinerețea și gingășia ei stârnesc altfel de emoții în mine. Eu o iubesc pe domnișoara Otilia. Ca să fiu sincer, și eu am sentimente pentru domnișoara Otilia. Am revenit în platou și, Doriana, aș vrea să te întreb, care este actorul tău preferat? Am mai mulți actori și actrițe preferate, pentru că eu mă uit foarte mult la filme și la seriale și tot ce ține partea asta de cinematografie. Și în fiecare film sau serial e imposibil să nu găsesc un actor sau o actriță care să-mi placă foarte mult. Și atunci am foarte mulți actori pe care îi apreciez, dar una dintre actrițele mele preferate este Angelina Jolie. Îmi place foarte mult ce face și chiar o văd ca pe un model pentru mine. Cum te vezi peste 15-20 de ani? Peste 15-20 de ani mă văd medic, pentru că îmi doresc să urmez facultatea de medicină, îmi doresc să devin medic. Dar în același timp mă văd și actriță pe scenele de la teatre sau chiar în niște platouri de filmare. Și sper că până la urmă o să reușesc să le combin cumva, pentru că nu-mi doresc să renunț nici la una, nici la cealaltă. Îmi plac foarte mult ambele și sper că o să mă descurc. Dariana, îți mulțumim că ne-ai acceptat invitația. Și eu vă mulțumesc! Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și vă așteptăm și cu alte surprize pe Kids TV.